Avantaje și riscuri în raport cu instituțiile bancare. Se știe că orice activitate este însoțită de risc. Existența riscului nu înseamnă că nu mai trebuie să acționăm. Trebuie însă să fim întotdeauna atenți. În relația cu banca există avantaje și riscuri. În situația în care economisim o sumă de bani, avem posibilitatea să o păstrăm acasă sau să o depunem la bancă. Dacă păstrăm banii acasă, avem avantaje și riscuri. Avantaje. Suntem în permanență în posesia banilor. Putem adăuga la suma inițială alți bani fără a face un drum la bancă. Riscuri. Risipirea nerațională a banilor. Pierdem banii în caz de incendiu, cutremur, inundații, furt, etc. Dacă decidem să depunem economiile la bancă, într-un cont de economii sau depozit bancar, avem anumite avantaje, dar și riscuri. Avantaje. Banii sunt în siguranță, primim un venit numit dobândă. Riscuri. Banca ar putea da faliment, dar chiar și așa vom fi despăgubiți în limita a 100.000 de euro. Pierdem dobânda pentru banii depuși într-un depozit dacă retragem înainte de termen. În calitate de debitori avem avantaje, dar și riscuri. Avantaje de care beneficiem ca debitori. Putem să achiziționăm bunuri mai scumpe, casă, mașină, etc., într-un timp mult mai scurt. Sunt credite pentru care există o perioadă de grație, adică un interval de timp stabilit de bancă în care nu plătim dobânda. Un contract de finanțare, împrumut, încheiat între bancă și solicitant, poate fi însoțit de anumite riscuri. Dacă suma solicitată este acordată în valută, riscul este cel al cursului valutar. În situația în care moneda națională se depreciază, scade ca valoare, debitorul va plăti o rată lunară mai mare. Rata dobânzii reprezintă un risc în situația în care este variabilă. Dobânda poate să crească, iar cel ce s-a împrumutat ajunge să plătească lunar o sumă mai mare. Diminuarea, scăderea veniturilor celor ce s-au împrumutat pe o perioadă mai lungă este tot un risc.